Salut! Salut! Iată-ne în sfârșit am reușit să punem mâna pe Africa Twin și chiar pe două. Am așteptat 2 ani, dar am pus mâna pe două. Da, inițial am vrut să o luăm pe Africa 1000. Când ne-a venit rândul să o luăm, s-a anunțat lansarea modelului 2100. Am zis, hai că luăm pe cel 2100, că nu o să mai vrea nimeni să vadă un review cu modelul vechi. După aia s-a terminat sezonul. A început sezonul de pandemie. Sezonul de pandemie și acum... Și de fapt și acum planul fusese să fie un Adventure Sports DTC și una normală, Da, fără cutie manuală, da. Am vrut să facem comparația până la capăt, să știi clar plusuri, minusuri pentru toate diferențele dintre cele două modele. Mă rog, n-a fost să fie, sunt două, una basic, să zicem, tot cu DCT și una Adventure Sport cu suspensie electronică și DCT și ea la rândul ei. Da, deci practic aproape cea mai ieftină, dacă i-ai dat jos DCT-ul, și vârful de gamă. Dacă îi pune un crash bar. Dacă îi pune un crash bar, dacă îi pui proiectoare, în fine, Proiectoarele trebuie și fără. Cu crash bar-ul mai cu emoții. Că ești, da. Ok. Adventure Sports, Africa Twin Adventure Sports. Ea este, cei de la Honda spun că e concepută mai spre touring. N-am înțeles de ce față de concurenți au dat denumirea de Adventure Sport, pentru că duce cu gândul fix la, eu cel puțin când am auzit de la noua Africa Twin, am crezut că ăsta e modelul mai de off-road. Ei zic că Africa Twin simplă e mai de off-road și aceasta e mai mult pentru touring. Într-adevăr, din punct de vedere caracteristici, așa este. La touring e clar mai, între cele două, e varianta mai bună. Denumirea, da, e un pic confuzantă, dar... Are acel sport. Ce are Adventure Sports-ul pe el? Există modelul simplu, dar poți să ți-l iei pe cel cu amortizoare reglabile electronic. Are DCT și acest. Deci, practic, ăsta este vârful de gamă. Și din cauza asta e și cea mai scumpă, ajunge la 18.000. Începe de la, adică asta... ajunge la, asta e la 18.890 dacă nu mă înșel. Și dacă vrei să spui crash bar și proiectoare, cred că ajungi spre 20.000. Dacă îți pui și bagaje, ai depășit. Ar mai fi de spus că asta are rezervorul de 24,8. Da, practic 25 de litri. Și la un consum de 4,8 combinat, dacă nu mă înșel, îți dă o autonomie undeva pe la 500 de kilometri. Da, în teorie. Probabil că în funcție de cum mergi. Are două ecrane, practic are un TFT de 6,55 și față de restul de modele e și touchscreen. Nu știu să mai existe altul, acum poate modelele au mai apărut, au mai apărut, dar oricum au fost primii. Are ecranul acela mic LCD cu informațiile esențiale. Apple CarPlay, da. Practic toată gama Africa Twin are ecranul și conectivitatea le au identice. Are roți tubeless și parbrizul e mult mai înalt și reglabil. E parbriz ăsta. Adică poți să mergi pe autostradă 130-140, nu poți merge 140 în România, mergi 130 cu viziera deschisă fără probleme. Mi s-a părut, s-ar putea fie din cauza carenei un pic diferite, nu știu de ce, la modelul ăsta îmi vine aerul pe mâini mai mult decât la cel simplu. Mai are în plus față de modelul standard niște deflectoare pe lateral care s-ar putea să fie cauza. Da. Mici, dar s-ar putea să... Parbrizul reglabil are 4 sau 5 poziții, se reglează doar stând pe loc pentru că îți trebuie 2 mâini. Dacă vrei să faci cascadorii, nu aș recomanda, probabil că poți și în mers, că nu e foarte dificil. Un pic greu de nimerit treptele intermediare de reglaj.
Da. Motorul e identic la toate. 1078 de centimetri cub, dacă nu mă înșel, 105 cai 105 cai sau 102 cai. Că și știu că mi-a 105 atras atenția Nm. că era cât Hornetul meu. Da, dar cuplu mult mai mare, 105, dacă nu mă înșel. La început, cred că prime un sfert de oră, mi s-a părut nou un pic slab, dar poate din cauza că e Având atâtea liniar. setări la un moment dat, până reușești să o faci să meargă cum vrei tu, îți Da, petreci niște dacă timp, aduci în sport și așa, chiar se duce n-ai o problemă. foarte bine. Are accelerația foarte linieră și atunci Cred că de aici nu remarci Da. când atingi vitezele. Ce aș mai spune ar fi înălțimea la așa. Mi se pare foarte confortabilă pentru persoane nu foarte înalte. Pentru că, de exemplu, Adventure Sports-ul eu l-am pus din amortizor în cea mai înaltă poziție, plus șaua în cea mai înaltă poziție. Și Tot ți se pare... mi se pare, nu, te obișnuiești, dar mi se pare un pic joasă, nu cred că, nu că ar fi o problemă. Da, eu la 1.76 mi se pare ok. Bine, eu m-am obișnuit cu poziția înaltă, dar îmi place mai sus, ce să zic. Adică pe poziție la minim, parcă aduce prea mult cu o motocicletă normală, de stradă. La minim, da, nu știu, la asta am stat, mie mi s-a părut că am stat cam jos, adică aș fi umblat la așa măcar să o ridic, având în vedere că amortizorul nu poți să-l reglezi pe înălțime. Ar mai fi de spus că și la amortizoare poți să reglezi practic Da, o infinitate de parametri și de combinații. deci se reglează, ca să reglezi amortizoarele, deci în cele 4 moduri standard, urban, off-road, gravel și touring, sau tour, cum spun ei, sunt setările prestabilite. Dacă vrei să-ți reglezi amortizoarele cum vrei tu, Intri în trebuie să intri pe unul din cele două de user, da? moduri de user. Și acolo ai două, practic poți să setezi odată tăria, modul de amortizare, de la soft, hard și medium, Da. și în funcție de încărcarea pe motocicletă, dacă e singur, cu pasager sau și cu pasager și bagaj. Da. Și după aia la fiecare ai 24 de poziții. poziții. Ce ar fi de menționat și n-am mai văzut la nicio altă motocicletă e că poți să faci setările astea separat pe față sau pe spate. Nu știu de ce ai vrea să faci, să ai fața foarte mare și spatele foarte tare, dar poți. Da, asta da. Corect, Recunosc că chiar, eu la asta le-am dat pe toate într-o singură direcție și a fost foarte ok. Ce nu știu eu la modelul fără DCT, nu știu, cred că se poate pune quick shifter, care mi se pare comod în off-road. Da. Da, nu știu. Vine cu, la fel, pe toate modelele, setările sunt 4 moduri de mers: urban, tour, Gravel și off-road și încă două setări customizabile. User 1, User 2. Mă rog, și în modurile standard poți să umbli la anumiți parametri, poți să reglezi controlul tracțiunii, cât de intruziv să fie, și cred că mai puteai să reglezi, are acel G-mod, în care spuneai că îți reglează modul în care răspunde intensitatea ambreiajului. clutch-ului. Da, cât de mult patinează sau nu patinează ambreiajul. N-am simțit-o foarte mult, ne-am jucat un pic, dar probabil că după ce mergi mai mult vei simți. În fine, din cauza rezervorului e un pic mai grea decât modelul normal, dar nu te obligă nimeni să umpli rezervorul dacă chiar faci o diferență. Cum ni s-a părut la mers? Păi mie, de exemplu, pe autostradă, la viteză legală, e confortabilă, e ok.
Protecția la vânt, iar E ok, nu e zis. cea mai protejată, dar nu ești cel mai protejat, dar e foarte ok. Da, În poate în mergea off-road- parbrizul un pic mai lat, da. Probabil, că de Da. înalt e sigur înalt, dar Cel mă mai rog. mare disconfort care putea să-l ai să-ți vină vântul în față e eliminat, poți să mergi liniștit, da. cu viziera deschisă. Adică mi se pare o motocicletă ok pentru touring și foarte mișto de mers în off-road, Da, una peste alta. deci roata din față de 21 de inch face clar diferența. Deci pentru off-road cred că it's a must, aproape. În oraș, deși e o motocicletă mare și grea, e îngustă, e agilă, roata de 21 nu o să vă încurce foarte tare, adică Da, nici nu ai nevoie de n-o perioada aia de simți. acomodare pe care o mai ai în alte motociclete, să te acomodezi cu roata mare Da, pe să față. vrei să iei curba pentru un loc și ea să meargă până alt loc. Ok. Așa, oarecum fără legătură, mie îmi place și cum se aude. Da, Se aude bine. se aude bine. Se aude bine și când mergi pe ea și când trece Când- cineva pe lângă tine. Îți dă senzația de forță. Exact. Păi, partea, să zic, punctul sensibil oarecum, prețul. Modelul ăsta ajunge la 17.890, dacă Da, am reținut eu corect. adică full și cu un crash bar și cu niște proiectoare, Ajungi ajungi pe la 20.000. deja clasicul 20.000. Acum, dacă îl compari cu motocicletele adventure mari, e pe acolo. Oricum, chiar am avut un articol pe tema asta, o comparație între prețurile adventure-urilor mari și dacă te uiți și pui aceleași dotări pe toate, ești cam pe acolo într-o Marge de 1500 de euro. 1500 de euro, da, în fine. Deci, cred că până la urmă depinde ce îți dorești și ce ți se potrivește. Pe aia ți-o iei. Ok, asta a fost despre Africa Twin. Sezonul ăsta nu știu dacă mai reușim să testăm ceva, dar sigur vom mai face ture, sper mai mult off-road și sigur avem multe drumuri noi Care și urmează să fie puse. urmează să fie publicate pentru că am mers ceva în vara asta, chiar dacă și cu pandemia. Așa că cine nu ne urmărește deja să dea subscribe, follow, Like. toate cele. Și să mulțumim și Motor Team și Honda România pentru cele două prezente aici. Da.